Oameni buni, să vă dea Dumnezeu sănătate, suntem din nou împreună, pentru că din nou se întâmplă acum o ediție în care mă risc groaznic, mă risc ceva de speriat. Da, știu, sunt conștient de la bun început că subiectul pe care vi-l propun s-ar putea să nu intereseze absolut pe nimeni. Sau nu, ba, foarte puțin s-ar putea să fie interesați de subiectul pe care vi-l propun. Da, având în vedere că sunt conștient, deci nu facem, n-am stins luminile în platou, n-am făcut beznă în creieri și ne propunem un subiect, eu cred că merită, chiar dacă 2-3 vor fi cei interesați. Vă spuneam ieri în emisiune că m-a întrebat cineva care este sectorul de activitate al României sau în România care funcționează măcar normal. N-am știut să răspund. Astăzi, prietenul meu Bogdan Pitaru, șeful site-ului b1tv.ro și redactor șef la noi la știri, îmi zice, bă, Tudor, singurul domeniu care merge bine în țara asta, normal sau chiar bine, este IT-ul. Și eu zic, da, bravo, dar de ce? Ascultați răspunsul, absolut genial, bravo lui Bogdan. Tudor, merge bine pentru că e singurul sector pe care nu l-am moștenit de la Ceaușescu. Că nu exista internet pe vremea lui Ceaușescu. Toate problemele legate de IT, programare, software, de-astea că nu mă pricep, sunt după Revoluție. Copiii noștri, generațiile de după Revoluție, au pornit odată cu copiii lor. N-am moștenit nimic. Nu fabrici să le distrugem, nu CAP-uri să le facem muci, nu irigații să le luăm acasă, să luăm țevile acasă, nu. IT-ul s-a dezvoltat odată cu IT-ul americanilor, rușilor, chinezilor și europenilor. Ăsta este explicația lui Bogdan de la site. Rubrica se întâmpla fix acum 100 de ani, mare inginerie, după care revenim cu acest subiect extraordinar de important, care probabil nu va interesa aproape pe nimeni. Revenim imediat după se întâmpla acum 100 de ani. Se întâmpla fix cu 100 de ani în urmă. Domnul Turcitu, ce mai faceți? Mulțumesc bine, Tudor. Salut. Salut. Bine venit. Vă așteptam să vă povestesc din evenimentele zilei de 11 ianuarie 1918, adică fix acum 100 de ani, într-o zi de bine, când, spre deosebire de astăzi, era prima zi în care ninsese la Iași. Toată noaptea anterioară, în data de 10 spre 11, Iașiul fusese acoperit de zăpadă. Ziua întreagă a fost marcată de ecourile pe care le-a avut discursul lui George, primul ministru al Marii Britanii, discurs în care se făcea referire pentru prima dată despre dreptul de minorităților naționale, despre dreptul românilor, al italienilor, de a se reîntregi cu patria mamă. Acest discurs, ecourile se văd peste tot în presă, avem aici ziarul Lumina în care apare... Stai să mă duc să-l și filmez, că m-ai luat un pic prin surprindere, da. Iată presa și discursul lui Lloyd George, în care se face o trecere în revistă a ecourilor din presa internațională. Pe prima pagină a ziarului avem chiar un editorial cu discursul lui George. Foarte tare. Să revin un pic asupra activității și acțiunii benefice pe care au avut-o preoții confesori în această perioadă, în care cu crucea în mână oblăjea rănile soldaților, a răniților pe front, iar în o perioadă de iarnă, iată aici o scrisoare a lui unui preot confesor, Voinescu, în care mulțumește pentru ce crezi, pentru faptul că Episcopia Huș dăruise pentru anul nou un lot de cărți care făcea foarte bine răniților din regimentul 4 și 9 Roșioi. Prin urmare, aici avem niște fotografii, niște portrete, este un portret al unui preot confesor, iată cu banderolă de cruce roșie, aflat într-un tren permanent de... semi-permanent era în acea perioadă de luptă, iar mobilitatea armatelor rusești în această perioadă, iată, treceau pe la Sculeni, încep treptat să părăsească, să treacă spre Basarabia, la fel și aici o înștiințare de la punctul Burdujeni, discursul lui Lloyd George, iar foarte interesant că în această perioadă, ce cred că urcase foarte mult la sfârșitul anului, mai ales în Moldova, se face referire în presă că o cutie de chibrituri costa 70-80 de bani și nici măcar nu se găsea. Chiar dacă prețul crescuse,
În Moldova ea nu se găsea. Foarte tare, sunt reclamele, frate, uite, sigur, diamante, inele cu briliante. Și inele de damă, modele de la Paris. Teatru Regal. Era o perioadă de sărbătoare în care teatrurile și în partea din stânga o să observi o creștere a prețurilor pentru distracții în această perioadă, tarifele încep să urce, se fac rețineri pentru biletele la teatru, adică un impozit de 10-40% în plus față de ceea ce era obișnuit. De asemenea, creștere se registrează și la restaurantele în care se cânta muzică live. Să-ți dea Dumnezeu sănătate, cu tine și cu ai tăi ne vom revedea la Arhivele Naționale. Toate cele bune. Și ție, Tudor, și telespectatorilor tăi mai bine. Ne vedem mâine. Ne-am întors în direct. Subiectul este cel care a fost anunțat acum 4 minute înainte de rubrica Se întâmpla acum 100 de ani. Pe banda galbenă sunt 7 întrebări pentru o singură boală. 7 întrebări. Vă rog frumos, citiți-le. Că s-ar putea, citindu-le și gândindu-ne și discutând în direct, să realizăm în ce hal ne prăbușim și absolut nimeni, la Cotroceni, nu, la Palatul Victoria, nu, la Parlament, nu, la județeana de poliție, indiferent ce județ, nimic, peste tot furăciune, peste tot... Bun, repet, mi-am asumat, spun asta ca să știe lumea de la bun început. În toată nebunia, prosteala și manipularea, mi-am asumat o temă care s-ar putea să nu intereseze decât 10-15 oameni. E, pentru aia 10-15 oameni, doi sunt deja la telefon și le mulțumesc. Pentru aia 10-15 români interesați de faptul că, virgulă, copiii și nepoții noștri nu vor mai avea țară, nu vor mai avea țară. Nu că vor fi slugi, nu că vor fi sclavi, nu vor mai avea țară. Cine nu crede, e dus cu capul. Repet, cine nu crede că românii în foarte puțin timp nu vor mai avea țară, este dus cu căpicul. Tema emisiunii este pe banda galbenă, sunt 7 întrebări și, de fapt, întrebarea cheie e pe banda roșie, o să o vedeți din când în când. Care este zona de activitate, care e domeniul, care e partea de Românie în care lucrurile nu că merg bine, n-am pretenția să spunem merg bine, merg normal, măcar să meargă normal. Sărut mâna, doamnă, Emilia din București, primul telefon, ești în direct. Bună seara, domnul Barbu. Să rămână, ia spune-mi, Emilia, care este zona din activitatea României în care lucrurile merg normal? Ia stare, aș vrea să știu și eu care e. Păi nu, tu, acum vorbesc serios, nu cred că ai sunat să mă întrebi. Nu. După părerea mea, teoretic, în capitală ar trebui să meargă lucrurile normal, că e capitală. Așa. Este o capitală europeană, zic eu. Așa este. Că așa este, că dacă ne-am născut aici, aici suntem. Să știi că dacă luăm capitala, Emilia, dacă luăm doar capitala ca subiect de studiu, caz de studiu, și da, dacă mai luăm și Clujul, și dacă mai luăm încă poate două, trei zone... Eventual Iasu sau... Prahova un pic, Timișu un pic, lucrurile merg normal, dacă privim global. Dar eu te întreb așa, spitalele din București și sistemul de poliție din București, cu pedofil cu tot, și ți se par europene? Spitalele din București ți se pare europene? Nu. Dar spitalele din Cluj, unde este celebrul dosar Lascu, sau cum îl cheamă pe ăla? Nici ăla. Bun. Acum te ascult pe tine. Trebuie să găsim, fii atentă, trebuie să găsim jocul de azi așa. Care este zona în care lucrurile merg normal și nu pe București, pe Cluj, nu ne jucăm așa pe flori, fete sau orașe, nu. Ne jucăm pe țară, în România. Pe țară, în România. Nu sunt puține orașele, că la țară nici nu discutăm de document de medicină. Hai să fim serioși. Emilia, mi se pare mie sau ție îți vine foarte ușor să spui că nu merge nimic bine? Foarte ușor. Sau mă învârci și văd că totul e foarte trecut așa, ca și cum ai dat două palme cuiva care te deranjează efectiv. Tu ce? Care... Bun, și crede-mă că întrebarea pe care o să o pun, știu că e penibilă, dar n-am cum să o evit. Ce e de făcut, pentru că, repet, în scurt timp, în foarte scurt timp, rămânem fără nici o speranță, fără nicio șansă, Emilia, din București? Da. Așa, da. După părerea mea, ce e de făcut, nu e de făcut altceva decât să-i educăm,
să-i educăm cu ghilimele de rigoare tineretul, nepoții, copiii, nepoții, nepoților noștri, măcar ei să trăiască bine, deși mă îndoiesc. Bravo! Bine, Emilia! Să-ți dea Dumnezeu sănătate! Deci, după Emilia din București, mai avem încă vreo 60-70 de ani să educăm următoarele 2-3 generații ca ele să salveze România. Emilia, îți dau o veste proastă, nu mai avem atât timp. Nu mai avem, ca asteroidul. Vine asteroidul să lovească Pământul și Emilia îmi spune, da, acum ar trebui să creștem niște oameni care să facă niște bani, cu banii aia să facem navete spațiale, după aia să creștem niște astronauți. Emilia, vino-ți în fire. Asteroidul e deja pe orbită. Ne lovește în scurt timp. Bine, mergem mai departe. La Brașov, Dumitre, salut, ești în direct. În țara Bârsei, care este zona de activitate care merge bine? Domnul Barbu, bună seara dumneavoastră și tuturor telespectatorilor dumneavoastră. Bună seara. Și la mulți ani. Mulțumesc. Ce să vă spun, Ardealul ca zonă se deosebește de toată țara. Corect. E clar, Ardealul și la voturi și la orice, îmi pare rău să spun, nu pentru că sunt ardelean, dar aici PSD-ul n-a câștigat niciodată și n-are nicio șansă. N-are nicio legătură cu PSD-ul întrebarea de azi. Corect. Numai am dat un exemplu. Adică tu spui așa, spitalele din Ardeal merg bine. Nu merg bine, domnul Barbu. Nu, păi atunci, școlile în Ardeal merg bine. Ai fost la țară să vezi ce școli până comunele din Ardeal? E dezastru, să știți. Atunci înseamnă că poliția în Ardeal merge bine. Nimic nu merge. Adică merge mai bine ca în alte zone, asta vreau să spun. Am înțeles. În Ardeal merge totul mai bine ca în alte zone, dar... Știi că fata aia, auzi, prietene, știi că fata aia care a murit acum câteva zile, a murit cu zile un copil, a fost plimbată între spitalul din Sibiu și spitalul din București, spitalul militar? Uite așa a fost făcut copilul ăla între Sibiu și București. Sibiu. Sibiu e în Ardeal. De acolo vine președintele României din Sibiu. Da? Hermannstadt. Fata aia a murit cu zile în Republica România, plimbată între Sibiu și București. Domnul Barbu, sistemul de sănătate, învățământul și toate au o problemă pe toată țara. Deci asta este o boală din însuși conducerile proaste care le au. Uitați-vă ce miniștri avem. Niște inculți care nu știu tabla mulțirii cu unul. Nu se poate așa ceva. Vreau să te întreb, după părerea ta, în cât timp România va rămâne fără niciun fel de speranță de a se mai redresa? După părerea ta. Eu cred că suntem într-o situație foarte jalnică. Cred că în câțiva ani România va avea o mare problemă, pentru că, să știți, comunismul n-a făcut rău acestei țări, că l-a sărăcit. Îndobitocirea acestui popor a fost cea mai mare crimă pe capul acestui popor. Cine a făcut îndobitocirea poporului, după părerea ta? Păi cine a făcut acest comunism, acest comunism care... Pata roșie comunistă care ne-a îndobitocit, ne-a adus în situația asta. Am uitat să precizez, poate ai uitat, de 28 de ani nu mai există comunismul în România, sau cel puțin declarativ nu mai există comunism în România de 28 de ani. Domnul Barbu, dumneavoastră ați fost, din fericire, spun din fericire, că mai pătrunde și câte unul cu minte între ei și ați văzut ce acolo în Parlament. Ați văzut că sunt unii și aceiași, nu sunt alții. Tot pe ea ne conduc. Uitați-vă și dumneavoastră ce fac. Toți. Ce fac cu justiția, cu tot, cu învățământul, cu tot. Toți oamenii din Parlament vin prin votul popular. Toți. Păi da, păi tocmai asta e îndobitocirea poporului român. Poporul ăsta e atât de îndobitocit de nu poate să depășească momentul să voteze altceva. Era bine să facem monarhie după... Dar cine? Dacă le spui de monarhie, îți dădea în cap acum 20 de ani, domnul Barbu. Am încercat chestia asta și nu vă spun câte înjurături mi-am primit. Există vreo explicație de ce România este pe ultimul loc aproape la toate capitolele? De la accidente rutiere, morți pe șosele, până la învățământ, sănătate și tot, suntem ultimi în Europa. De ce? Dintr-o proastă conducere. Am înțeles. Dar noi ca popor merităm mai mult. Merităm categoric, da. Am înțeles. Bine, mergem mai departe, să-ți dea Dumnezeu sănătate. Maria, bună seara, ești în direct. Bună seara. Care este zona care merge bine în România, Maria? Niciuna. Foarte tare răspunsul, bravo. Niciuna. Așa, și? Și. Și? Singurul lucru care a mai rămas e să ieșim cu toți în stradă. Și ce să facem în stradă, Maria? Să protestăm. Am ieșit și am... Să presupunem că ieșim și protestăm. După ce protestăm, ce se întâmplă? Păi nu știu. Ar trebui
PSD-ul să nu mai fie la conducere. Nu știu cine spune să nu mai fie PSD-ul la... Dar cine să fie la conducere? Dar cine să fie la conducere? Nu mai e PSD-ul. În noaptea asta PSD-ul pleacă de la conducerea țării. Vin liberalii cu USR-ul. O să fie mai bine? Totul pleacă de la vot. Până nu se face o lege a votului... Mamă. Tu te auzi, Maria, tu te auzi ce spui? Iartă-mă că te întreb. Da! Tu realizezi... Da. Ce vârstă ai? Am 67 de ani. Mulți înainte. Ai nepoți, ai copii? Ai copii, ai nepoți? Am nepoți și am copii. Tu realizezi, sincer, Maria, mă uit așa cât pot în ochii tăi, tu realizezi că nepoții și copiii tăi în foarte scurt timp vor rămâne fără țară, fără viitor? Da. E sigură că înțelegi ce vorbim acum? Sunt foarte sigură. Am înțeles. Bravo. Bine. Sunt foarte sigură. Bravo. Domnul Barbu. Da, doamnă. Eu am fost de câteva ori. Da? Ca observator într-o secție de votare. Așa. Așa. E, listele alea suplimentare care se fac. Tu crezi că stai un pic. Tu crezi că din cauza aia, Maria, din cauza micilor furăciuni de pe listele suplimentare e țara în halul ăsta? Nu sunt mici, domnul Barbu. Nu ăsta e motivul, Maria. N-are nicio legătură. Ba da, niciodată. Bine. Cei care ies la conducere sunt cei care, cel puțin PSD-ul, are o mașină perfecționată de a fura voturi. Bine, Maria. Îți spun cu mâna pe suflet, la ultima campanie, cea din 2016, PSD-ul n-a furat absolut nimic. Au câștigat alegerile cine în România. Cine a spus? Eu, Tudor Barbu. Dacă a fost o fraudă electorală, a fost de insignifiantă, mică. Și vreau să spun ceva. Sunt județe în care nu conduce PSD-ul, conduc liberalii sau ungurii. Acolo a fost la fel. Câte județe? Bine, dacă îmi spui că listele suplimentare de la vot sunt la baza situației în care se află țara, înseamnă că încă mai avem... Listele suplimentare. Bine. Și vizele de flotant. Bine, Maria, înseamnă că tu ai un somn liniștit. Dacă ăsta e motivul pentru care țara a ajuns în halul ăsta, listele de la vot, înseamnă că ai un somn liniștit. Mergem mai departe. Bună seara! La Brașov, salut, Ioane, ești în direct. Oh, bună seara, domnul Barbu, vă rugește Ion de la Raion. Ia zi. Despre sectorul economic sau social care merge în România. Da, care este zona, care crezi tu că e zona în care România merge măcar normal, nu bine? Merge ca, așa ca o țară normală. Păi, exact zona pe care folosim noi acum în acest moment. Telecomunicațiile, telefonia. Bravo. Telefonia merge foarte bine. Bravo. Toată lumea are celular, toată lumea are internet. Bravo. IT-ul, nu? Da. Acum 20 de ani nu aveam aceste lucruri. Corect. Am spus, colegul meu, șeful de la site-ul B1TV, un site foarte tare, mi-a spus astăzi că singura zonă în care România merge normal, ba chiar mai bine decât alte țări, este exact ce spui tu. Zona IT, zona de calculatoare, programatori, foarte tare. De ce? Mi-a zis Bogdan Pitaru. Pentru că este zona pe care n-am moștenit-o de la comuniști. Este că am dezvoltat-o odată cu țara după Revoluție. Bravo! Deci dăm la o parte IT-ul. Pentru toți cei care sună IT-ul, computerele, programatorii, software, astea, îi dăm la o parte. Ăștia merg bine. Dar vreau să vă mai spun. Știi care e drama? Majoritatea pleacă afară. Copiii foarte, foarte tari sunt cumpărați pe bani foarte mulți de străini. Da, hai să lăsăm IT-ul deoparte. Zi restul! Nu, mă referam la telecomunicații. Acum 30-35 de ani, dacă vrei să-ți instalezi un post telefonic la domiciliu, la țară sau la oraș, așteptai 5-6 ani ca să ai linie telefonică, mă înțelegeți? Tu spui acum că în România merge bine faptul că poți să-ți instalezi repede un telefon acasă? Da, pentru că poți să comunici oriunde. Înainte venea o telegramă la tine acasă. Că ți-a murit o rudă la Botoșan sau bravo, la Târgu Mureș. Bine. Acum imediat aplic. Bine, Ioane, mersi mult de tot. Mergem mai departe. La Sighetul Marmației, Maria, ești în direct. Bună seara. Da, bună seara. Eu vreau să vă spun așa. Căci în România n-are cum să meargă nimic bine, deoarece toate instituțiile statului, de la Revoluție încoace, toate sunt complici, în complicitate. Nu poți să-ți cauți dreptate. Noi, oamenii de rând, suntem marginalizați complet. Am înțeles.
toate instituțiile sunt implicate în acte de corupție. Da, oamenii, ascultă-mă, te rog. Da. Oamenii ăștia care lucrează în instituții, sunt sute de mii în spitale, în școli, în primării, ăsta este sistemul, da? Oamenii ăștia care tu spui că sunt complici toți, de fapt ei sunt țara, noi ăla-i poporul. Ăsta-i poporul și țara, pentru că dacă s-ar lua niște măsuri și dintre oamenii ăștia s-ar găsi cineva iubitor de țară și de popor, cum mă gândesc la parlamentul ăsta, oamenii ăștia nu i-am trimis. Am votat, ca fiecare. Am votat să ne fie mai bine. Și eu, uitați, sunt născută din 51 și eu am trăit în comunism și trăiesc și în democrație. Te opresc ca să te întreb așa. Da. Din ce ai înțeles tu în jurul tău, în familia ta, prietenii tăi, rudele tale? Da. Sunt oamenii, sunt românii conștienți că ne prăvălim cu tot cu țară, aproape fără șansa de a ne opri? Unii sunt conștienți și unii nu. Și asta a împărțit țara în mai multe, cum să zic, lumea nu e unită. Nu mergem toți în aceeași direcție. Pentru că suntem mințiți tot timpul. Suntem bajocoriți în ultimul hal. Acum... Ți se pare Ungaria mai puternică decât România acum? Domnul, eu vă spun ceva despre Ungaria. Ungaria altfel gândește, domnule, sunt mai uniți și uitați ce pun ăștia la cale. Ăștia vreau să se unească cu România, ăștia au gânduri să mărească țara lor, să facă bine pentru ei. Ai noștri sunt capabili să dea tot. Nu contează cui, ce și cum. Numai pentru ca să-l țină pe Dragnea. Mersi mult tot, fată dragă. Teddy, fii atent, Teddy. Pe banda neagră șterge ce scrie cu 7 întrebări, că știe lumea să le numere, și scrie așa. Apropo, 2 puncte. Este Ungaria mai tare ca noi astăzi? Mersi mult. Mergem mai departe, bună seara. La Arad, chiar de voi vorbeam, de Dane, acolo la granița cu Ungurii. Ia zi, Dane. Da. Hai că începând cu întrebarea. Merge Ungaria mai bine ca România azi? Adică sunt oameni mai civilizați ca noi, nu-s vânzători de țară, cam asta ar fi. Doamne, te iubesc. Dumnezeu a făcut să intri în direct. Zi mai departe. Și dacă n-ar fi acești parlamentari, eu le zic șparlamentari, care șparlez țara asta, au șparlit-o de la revoluție încoace, ce trebuie să facem? Să ieșim în stradă, să mergem în parlament. Ascultă-mă. Să presupunem că am ieșit toți în stradă. 18 milioane suntem pe străzi, gata. Închidem și noi, plecăm toți de la B1, ieșim în stradă. Ce facem în stradă, prieten drag? Ce cerem și cui? Să vă spun, lași parlamentarii ăștia. Bravo, ce le ceri? Bă, Dane, ascultă-mă, hai să dialogăm sincer. Lasă vorbele pe care ți le-ai pregătit. Dialogul ăsta vreau să fie sincer, de-aia emisiunea asta e a voastră. Am ieșit toți în stradă, 18 milioane de alegători. Ce cerem și cui? Clasii politice să fie cinstită, să fie corectă. Pe bune, ieșim în stradă să le spunem, fiți cinstiți? Fă-te om, alungă-ți gândul necinstit și nu uita că eu veghez și te ard dacă ai greșit, da? Așa? Nu. Dar cum? Nu cum spune Nicolicea, că i s-a pus întrebarea acum un an, doi. Dom'le, cum putem dacă mergem la Parlament? Păi, dom'le, numai cu Kalașnikovul puteți la Parlamentul. Am înțeles. Chiar așa. Care e zona care merge în România, măcar normal? Învățământul, sănătatea, poliția, justiția, apărarea, care este? Merge industria, numai plătiți prost oamenii. Că sunt firme din astea care lucrează în sistem lor. Leoni, Takata, mă rog, să ne lămurim. O să creadă copiii care se uită la emisiune că tu spui acum un adevăr, că industria merge bine. Nu. Suntem o țară, bine. Nu, ascultă-mă, industria merge avem bine. Avem de lucru pentru că suntem mână de lucru moca. Da. Pentru străini. Pentru că suntem niște negri, în mare parte suntem niște negri, pardon, ca să nu creadă cetățenii de culoare, nu. Suntem niște sclavi pe plantație, prietene. Da. Perfect. Salariul pe care l-au țesătoarele sau femeile care produc confecții în România în sistem lor, salariul e de
300 de euro, nici 300 de euro în mână. Nu. Da? Exact. Mă rog, au făcut salariu minim acum 1900 de lei. Ia în mână 1400, 1300, 1400. Păi, prietene, 1400 de lei înseamnă 300 și ceva de euro. Da? Atât au femeile care fac confecții pentru italieni și pentru nemți. Deci, mi-e rușine că am 4 copii și au facultăți, lucrează în învățământ și cât câștigă. Deci, eu am pensie mai mare ca ei. Cum îți... Mamă, ce tragedie, ce tragedie, corect. Păi, dar spune-mi, da, spune-mi care este explicația că suntem la, suntem la coada Europei la toate capitolele. Care, mă doare sufletul, mă doare hoția. Sufletul. Hoția. Poftim? Hoția. Hoția. Hoția, hoția noastră, hoția... Hoția cui? Au vândut țara. Hoția, hoția cui? A, și parlamentarilor. Am înțeles. Bine, mergem mai departe. În Bihor, Iosife, ești în direct. Am onoarea să vă salut, domnul Barbu. Onoarea noastră... O să rămâneți surprins când o să auziți care sector merge cel mai bine în România. Te rog. Biserica Ortodoxă Română. Foarte bine. Avem sfinți, avem icoane, avem moaște, de toate. Am 50 de ani, domnul Barbu, vă dau cuvântul de onoare că dacă aș avea 25 popă m-aș face. Da. E atât de trist, e atât de trist ce spui că nici nu pot comenta, te ascult. Mi-am sfătuit băiatul, dar nu mă ascultă, are 23 de ani, să se facă preot. Știi cât, întrebare, a fost o știre astăzi, știi cât au întârziat trenurile în România în anul 2017, toate trenurile în România? Câteva săptămâni, luni. Îți spune fratele tău, 5 ani. Eu mă așteptam la câteva luni. Deci, în România, pentru cine are urechi de auzit, trenurile, toate trenurile din România anul trecut, într-un an, au întârziat 5 ani, un milion și ceva de minute. Atât au întârziat. A scăzut viteza cu încă nu știu câți kilometri pe oră. Bă, suntem în evul mediu la transporturi. S-au reabilitat 13 kilometri. 13 kilometri de cale ferată. Aveți noțiunea în România câte mii, zeci de mii de kilometri sunt, de uitați-le, le aveți în imagini, vi le dă Teddy. Zeci de mii de kilometri, dintre ăștia 13 kilometri au fost reabilitați. 13 kilometri sunt de aici până la Parlament, de aici nimic. Asta ca să înțelegeți. Știți câte kilometri de autostrăzi s-au construit? Nici unul. Știți câte drumuri naționale sunt varză cu carne? De fapt știți că vă spun planetarele, vă spun pivoții, vă spun mașinile voastre. Da? Bine. Domnul Barbu, prietene. Kilometre ce reabilitați anul trecut, cu ce viteză se circulă? Mai mică decât acum 2 ani, decât în 2016. Vreau 35 de kilometri pe oră, vă spun eu. 36 de kilometri, spun eu. Ați văzut, suntem aproape. Tu îți poți imagina, prietene, că ne depășesc ăia cu cai, cu dirigențele, cu, cum se cheamă alea, cu poștalioanele, ne depășeau. Poștalionul. Alerga poștalionul mai repede decât trenurile, decât trenuri. Mă doare inima, oameni buni, știu că par nebun. Mi s-a spus, bă, lasă-o dracu, nu mai face subiectele astea, că nu te ascultă nimeni, ai audiență zero. Da, mă, frate, mă ascultă, uite, mă ascultă omul ăsta de la Bihor. M-a ascultat femeia aia de la Dândolj. Băi, oameni buni, mai avem foarte puțin și ieșim din cărțile europene. Ne dăm dracu cu țară, cu tot, nu ne mai bagă nimeni în seamă. Să miră lumea de ce ungurii de două ori mai tari ca noi. Păi uitați-vă ce face Orban, ce face Parlamentul și ce face guvernul de la Budapesta și uitați-vă ce fac ăștia ai noștri. În frunte cu Iohannis, cu Dragnea și cu ăsta, cu Tudose, pe care îl pupă în curs, să mă ierte Dumnezeu, toată lumea, mare premier Tudose. Întrebați-l pe marele premier Tudose, are 2 metri înălțime, ce a făcut? Ce a făcut pentru centenar? Ce a făcut pentru... Întrebați-l, ce faci Tudose să-ți trăiască ție guvernul tău? Se bâlbe, vă spun eu ce face, se bâlbe. Mergem la Târgu Mureș, salut, ești în direct. Alo? Da. Bună seara și salutări din Calde, din Târgu Mureș. Salut. Domnul Barbu, vreau să mă ascultați. Vă rog foarte frumos, cu atenție, serios vă răspund la întrebarea ce merge bine în țara asta. Te ascult cu drag. Vă rog să mă ascultați. Cel mai bine și cel mai bine la a mers și le reușește celor care se află acum la guvernare. Ei au avut un plan bine stabilit ca să pună mâna pe putere și acum, de la fostul prim-ministru și până în momentul de față, ei joacă o piesă de teatru de prost gust în care știe să facă diferite petarde din astea ca să inflameze lumea și, de fapt,
nu se ceartă între ei, de față cu noi se ceartă, ca să nu, arată, să nu scoate la far, în evidență neputința lor și să-i prinde cu mâța. Am înțeles. Bun. Asta e zona care merge bine, clasa politică, mai ales cea de la putere. Întrebare. După părerea ta, cât timp mai are România ca să nu ajungă fără niciun fel de speranță? Nu trebuie să gândim așa. Corect. Eu cred că totuși va mai fi cineva care se va, eu cred că se vor deștepta România. Nu cred că nu există în țara asta o întrebare. Situația de acum e dramatică sau nu? Nu. Adică, cum să spun, este dramatică pentru că nivelul de trai al oamenilor este într-adevăr scăzut. Dar totuși, știți dumneavoastră, românul a fost cu speranță și noi totuși credem cu speranță. Cine crezi tu că, cine și ce anume va face, vor face ca România să se trezească, după părerea ta? Eu cred că dacă am pune, vă rog frumos să mă iertați acum că nu vreau să fac discriminare sau să fac asta, dar eu mă tot gândesc la intelectualitatea de vârf. Am înțeles. Oamenii cu școală și oamenii dăm care... Dăm și mie un exemplu de om cu școală pe care tu ți l-ai dori în capul țării. Sunt mai mulți dintre cei care analiști, de exemplu din analiștii care vin la B1 TV, de mulți dintre ei care sunt oameni profesori universitari care fac... Dă-mi în auzi, te rog frumos, de la B1, de la Antena 3, de la România TV, de unde vrei tu, dă-mi un exemplu de om pe care tu l-ai vrea în capul țării. Vreau și eu să văd cum gândești. Nu, m-ați prins aici într-o citație care nu... Mulțumesc mult. De oricum... În satul mare, Iosife, salute, ești în direct. Bună. Bună. Ca să dau eu un om, cine îmi place, ar fi Rareș Bogdan. Foarte bun. L-ai pune ce, premier sau președinte? Aha. Președintele României e marionetă, părerea mea. L-ai pune pe Rareș Bogdan premierul României. Mai repede premier. Bravo. Da. Și ce partid ar trebui să aibă Rareș Bogdan? Ce partid? Da, păi nu poți să fii. Dintre partidele care sunt acum în România, niciunul. Am înțeles. Deci ar fi premierul cui? Al tău? Nu, stop. Înființat un nou partid. Am înțeles. Păi sună-l pe Rareș. Sună-l pe Rareș Bogdan. Eu nu înțeleg de ce Rareș Bogdan nu face asta cu telefoanele, că văd că îl iubiți. El nu o să facă... Stop. Nu-i vorba numai. Eu am spus Rareș Bogdan pentru că îmi place gândirea lui. Am înțeles. Dar în România, deci românii, da? Cum se zice, plebia, suntem o turmă care nu avem conducător, numai conducător corupți. Am înțeles. Partidul cu care un om să conducă România, că e ziaristul ăsta sau e altcineva, care-i partidul? Nu știu, nu cunosc. Eu am fost rănit la viața mea și țin cu monarhia. Da. În rest, partid în România, a spus, nu există. PNL-ul a fost singurul partid care a simpatizat. Dar clipa când s-a bătut palma cu comuniștii, să nu le zic altfel, că nu vreau să vorbesc urât, în clipa când a bătut palma cu comuniștii, păi nu se poate un partid de dreapta cu un partid de stânga să se unească. Am înțeles. Tu spui de marea dramă, marele accident numit USL. Spune-mi, te rog frumos, da, ultima întrebare, ca să luăm și un pic de publicitate. Care este, după părerea ta, explicația că suntem ultima țară din Europa la aproape toate capitolele? Care e ultima țară? Pentru că nu avem demnitate. Cine, noi? Ca popor? Da, toți românii ca popor. Pentru că ne lăsăm, pentru că numai vorba ce așteptăm să explodeze mămăliga. Din nou. Și explodează vreodată? Nu cred, pentru că nu avem lideri. Bravo, să-ți dea Dumnezeu sănătate. Nici eu nu cred. Ai mare dreptate. Iosif din Bihor, ai mare dreptate. Nu explodează niciun mămăliga. Din satul mare. Nu avem lideri. Suntem un popor care ne lăsăm conduși și ne lăsăm asuprit. Da. Păcat că singurul nostru lider valoros e ziarist săracul Radu Rareș, sau cum îl cheamă, Bogdan, că altfel eram salvați. Eu nu cred, nu vreau să-l jignesc, dar nu cred. Știu un pic mai multe din culise și nu, dar nu comentez. E dreptul tău, e o emisiune necenzurată, să-ți dea Dumnezeu sănătate. Revenim după 2-3 minute, sunați-vă prietenii, vecinii și rudele, discutăm despre cât timp ne-a mai rămas până să intrăm într-o gaură de unde nu vom mai ieși absolut niciodată. Revenim imediat. Ne-am întors, partea a doua a emisiunii, am primit o grămadă de mesaje, mulțumesc. Deci chiar subiectul ăsta se uită 10-15 oameni la emisiunea cu pricina. Unii îmi spun că Rareș Bogdan este excroc. Nu este.
că și ei știu despre... Nu, nu este. Este un ziarist de mare valoare și chiar e propus ca lider al țării. Am primit un mesaj foarte tare, nu știu de la cine, care spune așa, merg bine în România, serviciile și viciile. Foarte tare. La Buzău am înțeles că avem o legătură telefonică. Nerule, să trăiești! Bună seara, domnul Barba. Stai lângă mine un minut, că vreau să arăt oamenilor ceva. Merg la da, videoul, imediat ne rog. Aștept. Stimați-le spectatori, aceasta este Republica România. Am luat o hartă la întâmplare. I-a rugat pe colegii de la tehnică, de la regie, să găsească o hartă. De ce am luat o hartă? Ca să explic încă o dată de ce România e pe tobogan irreversibil. Irreversibil. Repet, numai oamenii dezinteresați, numai oamenii foarte proști și numai oamenii foarte naivi care se lasă extrem de ușor manipulați nu înțeleg că țărișoara aceasta, asta minunată asta, mândria asta, da? În formă de pește, ocrotită de măicuța Domnului, am auzit și teoria asta, da? Că suntem țara în formă de pește, ocrotită de Maica Domnului. Păi și Maica Domnului ocrotește și ea cât poate, că până la coadă mai trebuie să ne ocrotim și singuri. Are următorii vecini. Republica Moldova. Credeți că are vreo influență puternicul lider Putin în Republica Moldova? Credeți că da sau nu? Ok. La nord, Ucraina, unde credeți că Federația Rusă, care în zona Donbass, în zona Donetsk, deja au luat-o cu Crimea cu tot, are vreo influență Federația Rusă? Ungaria, unde este lider incontestabilul de departe, Victor Orban, un om extrem de puternic, cu o echipă extrem de bine așezată și cu un proiect de țară perfect. Ungaria are un proiect de țară perfect. Care proiect de țară? O mare parte din el vizează destabilizarea românicii. O Românie populată de noi, care fie nu ne interesează, fie nu înțelegem, fie suntem mulțumiți cu actuala stare de fapt, da? Serbia, o țară care nu ne va ierta veci pururi pentru ce am făcut în 1999 și pentru altele. Și ea o țară cu probleme, Belgradul este o capitală cu probleme, da? Și prietenii noștri bulgari de la sud, cu care suntem într-o competiție acerbă și care, atenție, la majoritatea capitolelor să bat să ne depășească, adică să fim chiar ultimii și bine fac, și eu sunt convins că Bulgaria va reuși. Într-un an, doi, va fi înaintea noastră la toate capitolele. Acum mai are capitole la care se bate la fotografie cu noi. Asta e situația. România este înconjurată de o influență puternică a Federației Ruse direct sau prin interpuși. Cine nu înțelege că acum, în perioada asta, se redesenează Europa, se reașează Europa cu două viteze, cu trei viteze, nici mai n-are sens să intrăm acum în lucruri pe care nici eu nu le înțeleg foarte bine și nici dumneavoastră nu le cunoașteți foarte bine. Dar credeți-mă, ce știu foarte bine, foarte bine, este că țara asta este într-o situație atât de delicată încât ar merita să ne gândim și presa ar merita să discute serios în fiecare zi, nu despre căcaturile pe care le discutăm la televizor în fiecare zi, ci despre viitorul absolut dramatic care ne așteaptă. Acum te ascult la